Cum zici? Mama? Good girl. Aruncă și în cadă după aia acum, că îi place în cadă. Cum zici? Cum? Mama? Bravo! Cum zici, pufuleț? Bravo, pufuleț! Ups! Hai la mama! Good girl! Cum zici, pufuleț? Nu? Mama? Mama? Oi, chiuveta! Nu vedem dacă reușești să ia. Nu pot să cred, s-a urcat în chiuvetă. Mama? E ce filmuleț aici, ce s-a dat un spectacol, pufuleț. Hai, repede, repede, repede! Dă și în cadă, că îi place. Cum zici? Ei, nu nimeresc eu cada. Hai, mama, hai să nimerim cada. Nu nimeresc deloc în cadă. Un pic de țintă. Hai, înainte și în cadă. Hai în cadă, hai să aruncăm în cadă. Cum zici? Cum zici? Mama? Nu mai zici? A fost supărat pe mine, nu i-am mai aruncat în cadă. Bravo! Bravo, pufuleț! Cum zici? Bravo! Gata, i-a revenit vocea odată ce am aruncat în cadă. O să pus embușul. Haide pe și ce embușul? Cum zici, pufuleț? Ce te uiți așa la mine? Mama? Iar în chiuvetă, iar are o dilemă. Filmează de aici. Hai că apare. Opa! Bravo! Bravo, pufuleț! Good girl! Cum zici? Mama! Gata, gata. Hai să o lăsăm că Bravo! Oh, își caută culcuș. Gata, dorme cu protejându-și mama. Bravo!